La Spitalul Județean de Urgență Constanța, chirurgii realizează zilnic operații laparoscopice, însă aparatul are o cameră care transmite 2D, iar calitatea este destul de slabă. Acest lucru s-ar putea schimba, deoarece conducerea spitalului va începe negocierile pentru achiziționarea instalației laparoscopice 3D. Vom începe negocierile cu firma de la care vrem să achiziționăm acea instalație laparoscopică 3D. Dacă reușim să reînțelegem asupra condițiilor de livrare, financiare și așa mai departe, vom fi primul spital public din România care va avea o astfel de instalație. Camera cu imagine tridimensională, care este folosită în timpul intervențiilor chirurgicale, îi va ajuta pe medici să depisteze și să trateze problemele într-un timp foarte scurt. Aparatura de ultimă generație costă peste 100.000 de euro, iar conducerea spitalului spune că dispune de aceste fonduri. Suma aproximativă este undeva la 100.000 de euro. Banii provin exclusiv din economiile făcute de spital de-a lungul anului. Avem o sumă de bani care ne-am propus să o cheltuim până la sfârșitul anului. Practic, ne-am gândit că asta ar fi cea mai bună investiție. Cu noul laparoscop 3D vor putea fi efectuate în medie 3 intervenții pe zi, având în vedere că va fi folosită o singură sală și că există și operații complexe cu durată de 4 ore.